Eu stăteam acolo jos. Era atâta copaci aia lângă el. Pum, pum, Eu stăteam acolo jos și l-am chiar în mână mi-ai dat, chiar aici, merge. Eu stau bine după copaci. Eu i-am spus, ai trebuit să mă la de jos. Eu asta sunt. I-a zis că nu-l văd ca să vină el aici de afară. Mai până după ce am ieșit. Că aici n-aveai cum să dai, că era chiar așa după copac. Ba, că te vedeam. Te vedeam, erai așa. Trebuia să vii și tu în șanț, mă, Iovane, că noi ne-am pus toți trei în șanț, și eu și Adu și Dar nu Geo. era așa. Dar de ce n-am rămas? Mai jos trebuia. Numai că după am ieșit că hoții ăștia de-au venit, s-au pus unul lângă. Bă, n-a stat toțile să omoare și renul pe careva, bă. Și am luat-o la fugă și unul m-a făcut aici, tu sau tu, nu știu care. Auzi, mă duc cu cine, mă l-am muzunat. Dă-ne și cuțite, mă, să ne... Mamă, ai tras chiar lângă, te-ai băgat după Iulica. Atunci n-am Te-o băli? Te-o chit? Nu, și-ai pus acolo după un pom, dar numai după pom erai. Hai mă, dați aici gloanț. Hai să dăm după mână. Ia. Bă, stai, mă, nu le consuma, mă. Păi dacă nu mai joacă nimeni. Bă, cum nu mai jucăm, bă, auzi? Mă, asta-i de-a lui. Am făcut o fază frumoasă, ai văzut, m-a zipat așa, da? Hai, te-ai dracu.